Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem din nou subiecte foarte interesante și, bineînțeles, avem vești foarte, foarte bune. Belgorod. Autoritățile din Belgorod au raportat un atac cu rachete ucrainene și daune destul de mari. Ce spune cancelarul Merz? Putin vrea să restabilească URSS și nu se va opri la Ucraina. De aceea, Ucraina trebuie ajutată ca să îi țină pe ruși acolo la distanță și să nu năvălească asupra întregii Europe. Ăsta este jocul, asta este miza Europei de astăzi. Cei care nu înțeleg această miză uită istoria. Uită istoria ultimilor 200-300 de ani, care ne spune clar, chiar România a fost invadată de 13 ori în ultimii 250 de ani. Deci, străbunicii noștri, străbunicii noștri și bunicii noștri au luptat cu muscalii pentru ca noi astăzi să putem să vorbim limba română, polonezii să poată să vorbească limba poloneză, germanii să vorbească limba germană, etc. Orban aduce la summitul Uniunii Europene 1,6 milioane de formulare de referendum împotriva ajutorului acordat Ucrainei. Dronele ucrainene au atacat Moscova, iată o a doua veste bună, s-au auzit explozii, avem imagini de pe rețelele de socializare. Unitatea fantomă a serviciilor secrete ale apărării ucrainene a lovit 2 radare rusești în Crimea. Forțele de apărare ucrainene au atacat rafinăria Afipski pentru a câta oară, depozitul de petrol Uriupinsk și o serie de alte instalații rusești. Iată autoritățile din Belgorod, din ce în ce mai neliniștite. Guvernatorul regiunii Belgorod, Vyacheslav Gladkov, a anunțat un atac cu rachete asupra orașului Belgorod și daune mari asupra infrastructurii de utilități. Pe rețelele de socializare locale se relatează despre un atac asupra unei centrale termoelectrice, exact cu aceeași monedă cu care rușii le-o plătesc ucrainenilor și ucrainenii au tot dreptul să le-o plătească rușilor. Guvernatorul a declarat că inamicul, adică ucrainenii, au lansat un atac cu rachete asupra Belgorodului. Rapoartele inițiale indică faptul că nimeni nu a fost rănit. Potrivit lui Gladkov, în urma bombardamentului, infrastructura inginerească a suferit daune mari, daune grave. De asemenea, a postat o fotografie neclară cu evenimentele care au urmat acestei lovituri. Da? Se văd în această imagine aceste fotografii. Potrivit canalului Telegram Pepel Belgorod, un nor de fum s-a ridicat în zona centralei termice Luci din Belgorod după explozie. Locuitorii din mai multe zone ale orașului raportează pene de curent. O să vă ținem la curent cu noi informații când acestea apar despre acest subiect. Iată ce spune Merz, cancelarul german. Putin vrea să restabilească URSS și nu se va opri la Ucraina. Omul este foarte conștient de acest lucru, Friedrich Merz, avertizând că politica externă agresivă a lui Putin nu se va opri la Ucraina. Acesta a declarat că Putin este interesat de o schimbare fundamentală a frontierelor în Europa și de restaurarea Uniunii Sovietice în interiorul fostelor sale granițe. Acest lucru, consideră el, reprezintă o amenințare enormă, inclusiv una militară, pentru țările care au făcut cândva parte din acest imperiu, adică și noi, România. Aduceți-vă aminte că făceam parte din blocul ex-sovietic. Cei mai tineri care n-au prins anii 70-80, precum am prins noi ăștia mai, hai să nu spunem mai în vârstă, mai cu experiență, da? Ăștia trecuți de 50 de ani, nu știu despre ce e vorba, cum am trăit, cum stăteam la cozi, în ce frig și în ce condiții învățam. Da, să nu ne lase Dumnezeu și să ne ajute Dumnezeu să nu mai ajungem în acele momente. Credeți-mă, nu le doriți. Pe TikTok
Este ok să te uiți la tot felul de tâmpenii care glorifică epoca de aur, pe Ceaușescu, mărețile realizări, construcții, canalul, unde, de exemplu, vă dau bunicul nevestei mele, bunicul soției mele, a stat 7 ani la canal. Bunicul meu și-a pierdut întreaga avere agonisală, i-au fost luate cu japca pământurile și sunt convins că fiecare dintre noi avem pe cineva în familie care a avut astfel de probleme. Prin urmare, cancelarul german spune asistența continuă acordată Ucrainei și unitatea europeană în cooperarea strategică cu Marea Britanie sunt priorități în politica externă și de securitate. De asemenea, este important să menținem NATO cât mai mult timp posibil, a cărei eficacitate a fost pusă la îndoială în repetate rânduri de către președintele SUA, Donald Trump. În ceea ce privește politica față de Rusia, Merz consideră că intrarea pripită a mai multor state în primul război mondial în 1914 este o analogie istorică inexactă. Poate ar fi mai corect să folosim anul 1938 ca analogie istorică, a remarcat Merz. Apoi a continuat, după acordul de la München, Adolf Hitler și-a văzut ambițiile expansioniste imperiale întărite din politica de conciliere a statelor europene, iar un an mai târziu a declanșat al doilea război mondial. Deci să nu uităm toate aceste lucruri, pentru că nu avem amnezie istorică, da? Sper din suflet măcar urmăritorii acestui canal. Victor Orban aduce la summitul Uniunii Europene 1,6 milioane de formulare de referendum împotriva ajutorului acordat Ucrainei. Acesta a dezvăluit că intenționează să ducă aceste referendumuri, formulare, la Bruxelles, în cadrul așa numitei consultări naționale, în timpul căreia cetățenii ar fi respins sprijinul pentru Ucraina. Potrivit acestuia, 1,6 milioane de maghiari și-au exprimat opinia cu privire la planul de creștere a impozitelor în legătură cu războiul. Voi lua asta cu mine la Bruxelles săptămâna viitoare, unde voi exprima opinia majorității tăcute. Sper că armata nu va percepe taxe suplimentare pentru bagajul în exces, a declarat Orban, care va zbura la summit cu un avion guvernamental operat de către forțele aeriene maghiare. Prim-ministrul maghiar a însoțit publicația, această postare, cu o fotografie cu teancuri de hârtii. Uite, teancurile de hârtii, da, asta este poza. Sper să nu se mai repete aceste lucruri și să nu mai existe acel veto idiot care, dacă o singură țară nu e de acord, toate celelalte țări trebuie să se ploconească, să se facă preș pentru că țara aia nu e de acord. Nu. Trebuie să trecem la majorități și atât. Și apoi pot ei să tot strângă pe semnături și pe referendumuri. Dronele ucrainene au atacat Moscova, s-au auzit explozii. Ia să vedem despre ce este vorba. Potrivit unor grupuri publice rusești, Moscova a fost atacată de către drone ucrainene în noaptea de 14 spre 15 decembrie, auzindu-se explozii, iar primarul Moscovei, Sergei Sobyanin, a susținut că apărarea aeriană rusească ar fi doborât 15. Exploziile au fost raportate în districtul Istra din Moscova. În plus, atacul cu dronă a suspendat temporar operațiunile de pe aeroporturile Domodedovo și Zhukovski. Aceste restricții au fost ulterior ridicate. Serviciile de urgență lucrează la locul unde au căzut aceste drone cu molozul, a scris Sobyanin. Atacul asupra Moscovei este în desfășurare din seara zilei de 14 decembrie. Înainte de acesta, locuitorul orașului Kashira, din regiunea Moscovei, au raportat explozii și activități de apărare aeriană. O veste foarte, foarte bună, unitatea Fantom a serviciilor secrete ucrainene a lovit 2 radare rusești în Crimea. Ghost, despre această unitate secretă este vorba, a efectuat o altă operațiune care a vizat mijloacele de apărare aeriană rusești din Crimea ocupată, lovind 2 stații radar.
Videoclipul a fost publicat de către serviciul de presă al DIU, vi-l prezint imediat, doar spun că serviciul de informație al apărării spune că operațiunea a avut loc pe 13 decembrie. Printre ținte s-au numărat și un radar Casta 2E2, precum și un radar 96L6E, care face parte din sistemul de apărare aeriană S-400. De aia rușii nu mai au în acest moment să trimită cele două sisteme pe care cei din India le-au achiziționat de la ei. Ultimul atac al fantomelor, DIU demonstrează încă o dată eficacitatea armelor ucrainene și profesionalismul în informații militare, adică cei care au furnizat aceste informații sunt niște profesioniști. Anterior, militar îi raportase distrugerea acestor sisteme radar invocând Astra, canalul Crimean Wind de pe Telegram și statul major al forțelor armate ale Ucrainei. Bun de tot. Forțele de apărare ucrainene, bineînțeles, au atacat rafinăria Afipski, depozitul de petrol din Uriupinsk și o serie de alte instalații rusești. Ca parte a măsurilor de reducere a potențialului ofensiv al rușilor și de complicare a sprijinului logistic al unităților militare, forțelor de ocupație rusești, unități ale forțelor de apărare ale Ucrainei, au atacat instalațiile de rafinare petrol Afipski, teritoriul Krasnodar, Rusia. Explozii și un incendiu de amploare au fost înregistrate în zona țintei. Amploarea pagubelor este în curs de clarificare. În plus, depozitul de petrol din Uriupinsk, din regiunea Volgograd, a Federației Duse, a fost lovit. Explozii și un incendiu au fost înregistrate la instalație. De asemenea, au fost efectuate atacuri asupra instalațiilor și țintelor inamice din teritoriile ocupate temporar ale Ucrainei. În regiunea Donetsk au fost lovite stația de război electronic Volna 2, două posturi de comandă ale diferitelor unități ale Diviziei 76 de asalt aerian a ocupanților ruși, o stație de război electronic și stația radar Ginger. În teritoriile ocupate temporar, din regiunea Zaporojie, au fost lovite sistemul de rachete antiaeriene Tor-M2 și laboratorul inamic de sisteme fără pilot. În plus, în Crimea, soldații ucraineni au atacat două baze de combustibil și muniție, o stație radar Casta 2E2 și un element scump pentru sistemele de apărare aeriană S-300, S-400, stația radar 96L6E. Se stabilește amploarea pagubelor. Trecem la ziua 1391 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, invadatorii ruși au pierdut 980 de soldați uciși și răniți, precum și 2 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 64 de sisteme de artilerie, 3 lansatoare de rachete și 2 sisteme de apărare aeriană. Și acum vă prezentăm hărțile Deep State, iată sunt actualizate, așa cum se pot observa în această imagine. În Herson și în Zaporojie, așa cum se poate observa, frontul este relativ stabil. Către nord, în nordul Zaporojie, observăm că rușii au reușit totuși un avans la sud de Zelenihai, un avans destul de mic, eu îl cuantific la 2 km pătrați, au reușit să ocupe satul Tolstoi. Mai la nord, dăm un ochi către Pokrov, Smârnograd, în continuare vedem această pungă intens disputată. Vedem că n-au mai existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile, da? Decât faptul că se dispută tot mai intens această zonă. În Ceasoviar lucrurile sunt clare, dar vedem că în Siversk și la nord de Siversk, da, sunt aceste 2 zone în care rușii au reușit să avanseze. În Siversk avansul nu este așa de mare, undeva la 1,5 km pătrați. Haideți să tragem să vedem mai bine. 1,5 km pătrați dacă ne raportăm la scara aceasta de 1 km, iar dincoace
este un pic mai mare acest avans, undeva la 3 km pătrați la sud-est de Yampil. Mai la nord, dacă parcurgem, vedem că între timp Kupiansku rămâne în continuare în mâinile ucrainenilor, după ce în data de 12 au reușit o mare eliberare, da? Așa cum se poate observa, vorbind despre o suprafață imensă, așa cum v-am povestit, iată, asta este scara de 1 kilometru, o suprafață imensă, cu 4 localități, da? Plus Kupiansku, care în momentul de față aici sunt niște încă lupte intense. Eu sper ca rușii să cadă prizonieri, dacă n-au căzut între timp deja, pentru că suntem în data de 15, iar cei de la Deep State actualizează hărțile cu o zi în urmă, bineînțeles, pentru a fi sigur de aceste modificări ale fronturilor. Mai la nord, în regiunea Kharkiv, observăm că și Vovchansk, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor și, din câte știu eu, nici în zona regiunii Sumă-Kursk. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 14 decembrie, cu principalele informații. Kremlinul stabilește condiții pentru a respinge proiectele planului de pace ucrainean și european, după ce anterior a respins puncte cheie ale planului de pace în 28 de puncte propus de către SUA, care a avantajat în mod covârșitor Rusia. Zelensky s-a întâlnit cu negociatorii americani la Berlin, Germania, pe 14 decembrie pentru a continua negocierile de a pune capăt războiului Rusiei în Ucraina. Forțele ruse vor continua probabil să se confrunte cu dificultăți în menținerea operațiunilor ofensive multiple dorite de către Kremlin în diferite direcții operaționale din cauza costurilor pe termen lung legate de lucrurile astea necesare, adică materiale, muniție și personal pentru aceste operațiuni. Eforturile Rusiei de a începe bătălia pentru centura fortărețelor, principala linie defensivă fortificată a Ucrainei în regiunea Donetsk din 2014, vor solicita probabil și mai mult resursele Rusiei, care tind să se epuizeze. Rusia va trebui probabil să concentreze și mai multe forțe și să deprioritizeze alte sectoare de front pentru a exploata avansurile tactice în jurul Huaiopole sau pentru a încerca să cucerească restul regiunii Donetsk. Prin urmare, Kremlinul revendică teritorii asupra unor părți neocupate din regiunile Donetsk, Lugansk, Zaporozhye și Herson, deoarece nu le poate cuceri militar în acest moment. Campania de atacuri la distanța Ucrainei continuă să degradeze capacitățile militare și de rafinare a petrolului rusesc din Rusia și din Ucraina ocupată. Și mai spunem că forțele ucrainene au avansat recent în direcția Kostiantinivka, iar cele rusești au avansat în Huliaiopole. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu zona de nord, axa nordică, Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Pokrovsk, estul Zaporozhye și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, dar nu înainte de a vă mulțumi pentru că ați urmărit până la final acest videoclip, iar dacă ați găsit informații utile în el, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.